What time is it when an elephant sits on your Apple Watch? Time to get a new Apple Watch. Oh snap. Acesta este Apple Watch Series 4 și azi începe recenzia sa la mobilissimo.ro. Avem acest ceas și e ceva cu adevărat special. Ar putea salva multe vieți prin EKG și vieți de bătrâni detectând căderea lor. Da, știu, costă destul de mult, undeva pe la 2000 de lei, poate chiar 2500 de lei, dar este extrem de arătos. A fost anunțat împreună cu noile modele iPhone toamna trecută, l-am testat la mobilissimo.ro, l-am trecut prin toate testele posibile și trebuie să aflați că știe să facă și să preia apeluri. Are cel mai arătos ecran pe care l-am văzut vreodată pe un ceas, de asemenea are multe funcții de fitness, un senzor de puls în spate care este acum un pic mai precis, un buton crown mai subțire și multe alte inovații pe care le aflați în minutele următoare în recenzia lui Apple Watch Series 4 la mobilissimo.ro. Acesta este Apple Watch Series 4 și e momentul să ne ocupăm de designul său. Este un smartwatch foarte arătos, în special sticla din zona frontală, o vedeți că este ușor curbată și Apple a trecut acum la noi mărimi. Până acum aveau 38 de mm și 42 de mm. Acum o variantă de 40 de mm și 44 de mm. Noi avem aici modelul de 44 de mm și are un panou OLED foarte arătos, un corp premium din metal, combinație sticlă și metal. În spate avem ceramică și safir, cristal de safir. Și hai să vă arăt cum se scoate cureaua asta. Aveți un mic butonaș aici, îl apăsați și apoi după ce l-apăsați, trageți de chestia asta și uite așa se scoate. La fel se aplică și în partea cealaltă, foarte ușor de băgat la loc și uite așa scoți și pui cureaua la Apple Watch. Ok, v-am zis că este fabricat din sticlă și metal, nu mi se pare foarte gros, dar mi se pare mai mic decât mi s-ar fi părut în fotografii. Cumva mă așteptam să fie un pic mai mare, cred că influențat de alte portabile. Știu, nu e cureaua mea preferată, dar cu aceasta a venit în versiunea cumpărată de noi. Ok, culorile sunt argintiu, space gray și auriu. Are doar două butoane, butonul crown, pe care îl folosim pentru a derula listele, a intra într-o aplicație și a naviga. Acesta este butonul crown, dacă ținem apăsat intrăm în Siri și mai are și alte funcții. Acesta este butonul power, evident dacă ținem apăsat intrăm în SOS sau power off. Și dacă l-apăs odată pot să fac niște multitasking aici foarte ușor și să închid din aplicații. Acestea sunt cele două butoane. Butonul crown a primit acum și niște feedback haptic ca noutate. În rest, feeling premium, design premium, butoane comode, un ecran foarte clar, foarte luminos. Butonul crown este acum mai subțire decât la predecesor. Are și acel feedback haptic la scrolling și măsoară acest device 11,4. Măsoară 10,7 mm în grosime, predecesorul său, seria 3, măsura 11,4, deci a scăzut cu 0,7 mm în talie. Aici vedem difuzorul, aici vedem butonul crown, aici vedem butonul power și între ele cred că un microfon. Iar în spate, senzorul de puls plus toată zona aceea din ceramică și cristal de safir. Foarte arătos, în același timp, din nou, mai mic. După cum spuneam, e cazul să vorbim puțin despre display, pentru că este foarte important pe acest device. 44 de mm, varianta de 44 de mm. Rezoluția este de 448x368 de pixeli. Panoul este un OLED curbat pe margini. Varianta de 40 de mm are rezoluție de 340x272 de pixeli. Luminozitatea este de 100 de unități nits, exact ca la predecesor, și se comportă ecranul excelent în bătaia soarelui, chiar nu au absolut nicio obiecție, contrastul este perfect, culorile sunt fantastice, luminozitatea foarte ridicată și este un ecran excelent. Afișează și destul de mult text, așa că dacă vrei să vezi un mesaj, o să ai parte de destul text. Și culori foarte vii și notificările sunt reprezentate în mod excelent aici. Deci am înțeles, afișajul este între 30 de Hz și 60 de Hz. Nu putem uita și de capitolul hardware. Avem un procesor dual core 64-bit Apple S4, un GPU de generație nouă, mai avem și un chip wireless și suport pentru Bluetooth 5.0 rapid, un accelerometru nou care suportă până la 32G, forțe 32G, plus giroscop care ajută la acea detectare a căderii. Cei bătrâni vor primi un mecanism special care va detecta dacă ei cad prin casă, alertând apoi autoritățile dacă trece mai mult de un minut, din câte am înțeles. În rest, GPS 4G LTE, pe varianta cu 4G LTE, are și Galileo QZSS și un barometric altimeter,
așa scrie pe site-ul oficial. Și un senzor pentru puls integrat în spate, un senzor electric, iar EKG-ul se face folosind niște mecanisme speciale electrice. Am înțeles că unul este în butonul crown și restul sunt în spate. Și făcând contact electric ajută să facem un EKG competent. Nu în România deocamdată, nu avem așa ceva activat la noi. Cred că e treabă de sincronizare cu Ministerul. Ok, Mickey Mouse, nu deveni nebun. Ok, hai să vedem ce mai avem aici. Timelapse, photos, infograf. Rămăsesem la hardware. Și am zis ceva de senzor de puls. Cred că e momentul să vedem ce mai face inimioara. Ok, nu vrem poze. Vrem să luăm pulsul. Ok, acum o să înceapă să măsoare pulsul. Ok, folosind, vedeți, se vede puțin verde aici. Și urmează detecția. În fine, mai avem 16 GB de stocare, mai avem și microfon pe care vi l-am arătat, senzor de lumină ambientală, Wi-Fi BGN și o baterie litiu-ion care pe hârtie promite până la 18 ore de autonomie. Sincer să fiu, pe mine m-a ținut ceasul și 2-3 zile în vacanța mea la Brașov și chiar nu am simțit nevoia să-l încarc, ci drept n-am făcut sesiuni de fitness de 2-3 ore, așa că probabil de asta. Trebuie să rețineți și că această carcasă a device-ului este din oțel inoxidabil sau aluminiu în funcție de versiune. Ok, apeluri. Am făcut și așa ceva, aveți și funcție de apelare. Am primit apeluri, am efectuat apeluri și vă spun că difuzorul se aude ok la apeluri și la muzică, mă refer la volum, dar sunetul nu e foarte clar. Se aude un pic ca un telefon din acela un pic mai vechi. Cam aceasta a fost senzația mea pe parcursul utilizării. E bine că totuși avem funcția pentru a apela apelurile urgente. Avem și mesaje, după cum ați văzut, și nu orice mesaje. La o adică poți să și trimiți pulsul tău spre o persoană dragă care are ori Apple Watch, ori cred că și iPhone, ceea ce mi se pare destul de tare. Microfonul este destul de ok, persoana de acela la capăt al firului mi-a zis că m-am auzit chiar bine. Ok, am lămurit-o și cu asta, am lămurit-o și cu bateria, cred că e cazul să ne ocupăm de interfață. Mai trebuie spus și că acest portabil este rezistent la apă, până la 5 atmosfere. De asemenea, din ce am citit pe net, o combinație de GPS plus muzică în continuu vă oferă cam 6 ore de autonomie. Eu vă zic, pe mine m-a ținut 2 zile, dar cred că nu sunt power user. Să vorbim despre interfață. Acum, lucrurile sunt simple. Aveți un watch face personalizabil cu multe opțiuni. Pot să-mi văd galeria de poze, pot să văd un timelapse, pot să văd un fluture în mișcare, o zonă utilitară, Mickey Mouse cel haios, niște vapori înregistrați special din metal care se topește în timp real, Activity Digital, Siri o să primească zona asta dedicată și când eu aleg ceva dintre astea, pot să-l personalizez mai mult decât standardul. Pot să aleg ce face fiecare colț și să dau scroll cu butonul crown să aleg eu ce pun acolo. Vreme, walkie-talkie, ultraviolete, acțiuni, mesaje și foarte multe opțiuni personalizabile. Vedeți? Numai acest infograf mi se pare foarte tare, dar preferatul meu este acesta, Astronomy. Rotind butonul Crown, veți putea trece prin diferite momente ale zilei, văzând cum este iluminat pământul noaptea și cum răsare soarele apoi și cum trec norii, și mi se pare foarte tare. La fel puteți vedea fazele lunii, puteți vedea cum se deschide o floare și puteți deschide și aripile unui fluture la fel. Sunt foarte multe efecte potențate de ecranul acesta OLED. Acestea ar fi Watch Faces, v-am zis, apăsăm butonul Crown, ieșiți din Watch Face și intrați în zona de Apps. Cu un swipe în jos aveți zona de notificări, swipe în sus aveți zona de Control Center cu toate informațiile utile, inclusiv o lanternă. Cred că este lanterna. Ah, nu, chiar lanternă ceasul. Mă mir că are așa ceva, sincer. Nu mă așteptam să aibă o astfel de funcție. În fine, acesta este zona Control Center, funcția walkie-talkie este aici, putem să și edităm din această zonă. Ok. Apoi apăsăm pe butonul Power pentru a face multitasking, swipe lateral și închidem. Dar miezul rămâne ecosistemul bogat de aplicații. Apple a inventat ideea asta, un nor plutitor de aplicații. Așa ne dau ei apps pe acest device. Și am și funcție de telecomandă pentru cameră. Tocmai s-a deschis camera. Și pot să mă văd pe mine însumi, mă văd pe mine însumi acum și mă pot vedea pe mine însumi în continuare și pe ceas, ceea ce este foarte tare. Ok, hai să nu închidem telefonul de tot, intrăm aplicația Watch, trecem mai departe, avem și aplicația Home, care e de fapt cea de lângă, controlăm chestii inteligente în casă, aici avem Find Friends, avem și calendar, au crescut acțiunile Apple, aparent, în zona de stocks. Evident că avem și funcționalitatea Maps. Vedem câteva puncte de reper în zonă și poate să ne și ghideze până la ele.
Breathe e foarte importantă, este o aplicație de meditație și respirat adânc, un minut pe zi, atât ai nevoie și o să vezi cum îți coboară pulsul și ești mai puțin stresat. Poți să pui și un watch face cu asta. Asta este zona de fitness, au adăugat mai multe activități și puteți face separarea între activitățile de la interior și cele de la exterior. Cu sincronizarea Apple Health, evident, pe iPhone-ul meu 7. Avem și e-mail, avem și câteva cronometre specializate. Aici vedem cât este ora pe tot globul, evident, alarmă, walkie-talkie, dacă altcineva are un alt Apple Watch, putem să vorbim în acest mod. Asta este zona de activity, organizată pe trei aspecte, statul în picioare, fitness-ul și, sincer, mai era unul, dar l-am uitat. Aici este zona de wallet, unde găsiți biletele voastre la film, la avion și altele de gen. Evident, player muzical. Aici pot să văd ce am ascultat în ultima vreme, direct de pe ceas sau controlând iPhone-ul. Avem și o zonă remote, putem controla de la distanță device-uri precum un Apple TV, podcast-uri pe iPhone sau library de pe ceas și evident o zonă amplă de setări. Ok, cam asta ar fi și multe altele se pot face de pe smartphone. Acesta este iPhone 7-le meu și aici pot să umblu la My Faces, adică watch face-uri, complet editabile, după cum se poate vedea. Complications, pe care nu am instalat încă, zona de notificări, layout-ul aplicațiilor, vedeți norișorul de mai devreme, zona dock cu recent și favorites, general, aici se fac actualizările, pot să fac și să activez și un power saving mode, activity, la fiecare pot să pun notificări să le dezactivez, remindere și altele de gen, emergency, SOS și multe altele. Aceasta este galeria de faces, un număr generos aș spune, cu astronomie, infograf, care este preferatul meu, kaleidoscop, liquid metal și chiar un app store dedicat ceasului, inclusiv cu niște joculețe și multe funcții de meditație. Să ne mai relaxăm puțin. Și o zonă de search. Ok, nu pot să vă las fără un demo pentru Siri. Who is Bill Gates? Here's some information. Ok, Bill Gates, aici avem detaliile, încă o ocazie de a vedea cât de bine arată textul pe acest ecran, nu trebuie neapărat să fac eu scroll, pot să-l fac cu butonul Crown și cu această ocazie am aflat că are 177 Bill Gates, chiar nu știam treaba asta, pot să întreb și alte chestii pe Siri. What's the weather like? Ok, here's the weather for today. Un pic mai lentă decât pe telefon, cu siguranță, dar e bine de știu că avem așa ceva la încheietură. Ok, cred că cu asta am terminat, scuze de cacofonie, și dacă tot închei, vreau să vă las cu un watch face din acela foarte frumos. Hai să vedem, fire and water ar trebui să fie satisfăcător. Ok, acestea fiind spuse, e momentul pentru verdict. Ce îmi place cel mai mult la acest ceas? Designul, cât de comod e, cât de precis este la măsurarea aspectelor de fitness și sănătate. Chiar dacă la puls mi se pare că exagera puțin, 140 de BPM când mergi e prea mult. Apoi pot să zic că funcția de EKG și cea de monitorizare a căderii bătrânilor sunt iarăși plusuri. Bateria mi s-a părut destul de ok. Ecranul este fantastic și softul, bine, softul vinde de unul singur acest produs. Acestea ar fi aspectele pro. La capitolul aspecte contra, nu avem EKG în România, la difuzor se mai poate lucra, nu ales sleep tracker. Prețul este destul de ridicat, nu se sincronizează cu telefoanele Android. E cam mititel, în ziua de azi parcă aș vrea un ecran un pic mai mare. Ecranul se activează uneori la întâmplare, când sunt îmbrăcat și trece o mânecă peste. Și iese din sesiunile de fitness uneori, fără să mă anunțe sau fără să mă întrebe. Cine este în ecosistem, cu siguranță o să-l cumpere, pentru că o să-i completeze perfect experiența. O să ai toate notificările, tot ce trebuie, o să preia apeluri, mesaje, o să-ți trimiți pulsul către cei dragi. Și o să ai o viață mai sănătoasă. Acum, sincer, dacă ceasul ăsta nu te face să te miști puțin și să meditezi, le-a luat degeaba. Și din nou, ecranul ăsta OLED îl vinde de unul singur împreună cu softul. Softul său este, și spun asta pe proprie răspundere, este la ani lumină față de ce face Google cu Wear OS în momentul ăsta. Acestea fiind spuse, acesta a fost prezentarea și recenzia lui Apple Watch Series 4. Este un produs care dă senzația de notă de 8,7, cam atât i-aș da acestui Apple Watch Series 4. Cam atât la Mobilissimo, la revedere!